Salut! Mănânci zilnic de la McDonald's sau o dată la câteva zile? Ocazional? Destul de des? Știi care e problema? S-ar putea să ai o dependență de asta. Sigur, îți dai seama. Nu e sănătos, probabil conștientizezi asta și nu e deloc ok. Dar ce e de făcut? Poate te-ai îngrășat, poate nu te mai simți bine, poate ai probleme digestive. Mulți o să zică să treci pe salate sau alte schimbări drastice. Dar nu e atât de ușor. Oricine ar trebui să-și dea seama de asta. Cel mai bine, ca să nu fie doar o dietă de moment după care revii la McDonald's și bagi 15 Big Mac-uri și te-ai săturat, faci schimbările în viața ta de zi cu zi. De exemplu, să zicem că îți place Big Mac-ul. Dacă îți place Big Mac-ul, eu acum îți voi arăta o rețetă prin care vei replica Big Mac-ul, dar îl vei face acasă, sigur, dacă nu ești leneș. Și e mai sănătos decât să te duci să-l cumperi. Așa o să știi ce ingrediente ai folosit, cât de ok sunt, nu o să adaugi amidon, nu o să adaugi zahăr sau alți aditivi, decât dacă ești un pic dus cu pluta. Și o să vezi că o să aibă același gust, până și sosul îl vei putea face. Să începem cu sosul care îți place atât de mult. Îl simți de fiecare dată când îți iei un Big Mac. O să avem nevoie de muștar, maioneză și ketchup dulce. Și muștarul dulce la fel, dar nu cu miere sau ceva. O să folosim cam 2 lingurițe de maioneză. Oricum o să-ți iasă destul de mult sos. O linguriță de muștar. Și ketchup, cam 2 lingurițe. Oricum, în mare parte trebuie să fie ketchup și maioneză. Dar ideea e că o să-l guști pe parcurs, să-ți dai seama cum e, poți să mai adaugi sare dacă e nevoie. Am încercat multe rețete până am găsit una care să fie bună. Deci, nu e nicio problemă. Singurul secret la sosul de Big Mac este să folosești ceapă tăiată foarte fin. În realitate, ți-ar trebui ceapă deshidratată pe care să o rehidratezi. Să fie autentic, să fie 100%, să fie fix rețeta lor. Dar noi ne vom descurca cu ceapă normală. Am încercat de multe ori și este fix ce trebuie. Pe parcurs guști și mai adaugi ingrediente, amesteci până e gata. Mai am nevoie și de maioneză. Am pus cam un muștar inițial. Acum e cum trebuie. Îi trebuie ceapă. Tăiată fin, după cum ziceam, o să fie cam așa. Mi-a căzut pe masă. O să ai nevoie de ceapă tăiată la fel și când pregătești Big Mac-ul la final. Ia să vedem. Perfect. E fix ce trebuie. Acum că am terminat sosul, să-ți arăt ingredientele de care vom avea nevoie. Chiflă, evident. Carne de vită, eu folosesc cu 10% grăsime. Îți recomand să folosești cu 10% grăsime, să nu-i dai foarte grasă, că o să te plângi după aia. Ceapă tocată fin pentru burger, sosul făcut mai devreme, castraveți murați, salata iceberg și, în mod normal,
Big Mac-ul are o felie de brânză super procesată, pseudo-cheddar, mare parte plastic. Eu voi folosi cașcaval. Da, poți să folosești și felii de brânză, de sandwich-uri, dar nu-ți recomand. Partea cea mai grea la tot Big Mac-ul e să găsești o chiflă pe care să poți să o tai de 3 ori. Da? Eu zic că n-am găsit de data asta, sunt destul de greu de găsit. O să încerc, probabil o să ne amuzăm, nu cred că o să iasă cine știe ce. Baza trebuie să fie destul de solidă. Dar oricum îl mănânci acasă, știi, poate să-ți cadă, nu e nicio problemă. Se pare că mi-a ieșit. Se pare că sunt aproape... Nu te rupe aiurea. Putem să zicem că mi-a ieșit, l-am cam tortit un pic, dar altfel nu ar fi... s-ar fi rupt pe partea de jos. Eu zic că e ok. Acum e partea interesantă. Trebuie să facem carnea și, după cum bine știi, la un Big Mac o să ai 2 bucăți de carne. Deci o să începem făcând 2 bile, o să aproximăm. Trebuie să le facem cât mai subțiri și mai mari decât chifla, că o să se strângă, o idee. Dacă îl faci prea gros, nu o să se apropie de cel făcut de Big Mac-ul original. Nu o să se apropie, trebuie să fie subțiri. O să se facă repede. Că... Na. Hai să vedem cât ies. Eu zic că e ok asta. Ai grijă, dacă le faci pe tocător, după aia va trebui să le ridici cu o spatulă, ceva, că altfel o să se rupă la cât de subțiri sunt. Mai ai o variantă, poți să le faci pe foaie de copt sau orice fel de foaie alimentară. Și după aia doar îl pui acolo și ai luat foaia. E ok. Avem 2. Așa. O să punem sare. Și piper proaspăt măcinat. Mai pun un pic de sare, că nu o să mai pun pe partea cealaltă. Și acum trebuie să trecem la foc. Să punem tigaia pe foc, punem chifla, după aia punem minunăția asta și facem Big Mac-ul. O să fie super delicios. Am pus o tigaie pe foc, s-a încins. O să începem cu chiflele. Cu chifla, fac părțile chiflei să le facem un pic. Nu trebuie să se facă foarte mult. Să prindă un pic de culoare. Acum a venit momentul să punem prima bucată de carne. Să vedem. Așa. O să dureze cam 1 minut, maxim 2 pe fiecare parte. Am impresia că mi scapă și cealaltă bucată. După ce îmi tot.
perfect. Era atât de încins să țigaia încât mai puțin de 1 minut a fost suficient. O întoarcem și pe aceasta. Sper să nu cedeze. Pe asta o să punem cașcavalul să se topească, va fi în partea de jos bucata asta de carne. Miroase extraordinar de bine. Uite cum arată. Este topească. Să începem asamblarea Big Mac-ului. Începem cu partea de jos, peste care punem sos. Ceapă tăiată foarte fin. Foarte fin. Punem niște salată iceberg. Ruptă mică, nu tăia, e cel mai bine așa. Urmează carnea cu mezor. Am fost aproape cu dimensiunea cărnii. Acum partea de mijloc, peste care punem sos din nou, evident. Ceapă. Salata libre. Urmează castraveți murați. Și partea de sus. Așa se face un Big Mac. Uite cum arată la final Big Mac-ul. Crede-mă, e perfect. Trebuie să încerci și tu. Am replicat aproape identic Big Mac. E genial, trebuie să-l încerci și să vezi că o să renunți la Big Mac original de la McDonald's. Pentru că poți să-ți faci tu. Și pentru asta vei intra pe Facebook, pe pagina Spice Up, vei da like și vei intra pe YouTube, pe canalul Spice Up și te vei abona. Crede-mă, merită și o să-ți placă. Și o să mai am și rețete în care replic produse de fast food care îți plac, adică o să avem shawarma aia banală, până și crispy. O să vezi, o să-ți placă. Deci nu uita, dă like.